Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Hai să vedem așadar care este situația și ce urmează să se întâmple în viața ta în următoarele ore, maxim câteva zile, din momentul în care vezi această citire. Să vedem. Pe dragoste, profesional, dar și surpriza. Bun, în momentul de față, văd faptul că cineva se simte foarte atras de către sinceritatea ta. Cineva se simte foarte atras de către această diferență dintre voi. Pentru unii poate să fie o diferență de maturitate emoțională, dar pentru alții poate să fie vorba despre o maturitate poate chiar rațională, însă văd aici o diferență de vârstă sau o diferență de statut social. Văd o atracție, dar în același timp văd și multă tensiune. Probabil ești o persoană mai sinceră din fire. Să vedem personal și avem un prieten care ți este alături. De asemenea, văd că ești o persoană fidelă, sigură pe ea. Ești o persoană pe care ceilalți se pot baza, dar văd aici și o discuție sinceră pe care o ai. În unele cazuri, dacă ești într-o relație, văd aici că pasiunea nu prea este prezentă în momentul de față, ci mai degrabă în momentul de față sunt prezente foarte multe discuții sincere, discuții frumoase. Ce urmează să se întâmple? O surpriză pe care tu o vei avea din partea unei persoane dragi ție. Un apel telefonic pe care îl primești, un mesaj, dar și o invitație undeva anume. Cineva dorește să discute cu tine, cineva dorește să analizați împreună o situație. Să vedem despre ce este vorba. Uite, cineva îți oferă aici niște vești, da? Care e posibil să nu fie chiar atât de pozitive în legătură cu banii sau în legătură cu o problemă pe care cineva o întâmpină. O persoană vine către tine și îți povestește despre o problemă pe care o are. Poate să fie vorba despre o femeie mai în vârstă sau despre o femeie care îți va spune că se simte manipulată. Da? Pe de altă parte, văd o discuție pe care o vei avea cu cineva în legătură cu o femeie care fie este în plus în situația asta, fie este vorba despre o a treia persoană. Atenție aici la o persoană falsă, dragilor. Da? Văd o propunere pe care cineva ți-o face din punct de vedere personal, dar poate să vină și cineva către tine să-ți spună despre niște probleme pe care le are în dragoste. Uite. Un bărbat din viața ta aici se gândește că ești supărată, că ai probleme, că nu mai vrei nimic. Mai văd aici o persoană care are niște așteptări foarte mari de la tine. Dar cineva oricum să știi că îți va face o destăinuire, da? Care probabil nu-ți va plăcea. Mai văd și o legătură cu un bărbat care este foarte stabil, are foarte mare speranță în legătură cu tine și care văd aici că te invită undeva sau îți propune un anumit lucru.
Este o discuție aici pe care o vei avea în legătură cu banii sau o discuție foarte intensă care poate clarifica, așa cum am spus și la început, această situație ciudată. Bun, să vedem și îngerii ce spun. Îngerii vorbesc despre o atracție puternică și despre o persoană pe care mi-ai cunoscut-o într-o altă viață sau o fostă relație. Îngerii îți spun că sufletul tău pereche poate să fie diferit de tine și din acest motiv ți se cere să-ți păstrezi mintea deschisă. Deci poate e bine să încerci să înțelegi această persoană. Bun, în momentul de față, din punct de vedere financiar, văd că ai un proiect pe care îl ții doar pentru tine sau visezi să faci ceva foarte mare. Mai văd și faptul că ai foarte multă intuiție atunci când vine vorba de bani, atunci când vine vorba de viața ta profesională. Și uite, văd aici o decizie pe care va fi nevoie să o iei în viitorul apropiat, dar și două activități pe care le vei avea de făcut. Două activități. Hai să vedem despre ce este vorba. Este vorba despre faptul că va fi nevoie aici să te organizezi foarte, foarte bine. Da? Pe de altă parte, văd că poți să primești bani din două părți sau să dai bani, da, în două părți la rândul tău. Totuși văd o bucurie pentru tine, niște bani care vin pe neașteptate, dar și ceva ce se finalizează aici. Deci reușești să termini un proiect, reușești să rezolvi o situație. Poate chiar legată de o instituție publică pentru unii dintre voi. Unii văd că sunteți implicați, nu știu, într-o relație cu cineva de la muncă sau poate chiar partenerul de viață are legătură cu acești bani și are niște probleme aici. Uite, văd o întâlnire. Te întâlnești cu un coleg, întâlnești pe cineva la muncă. Dar așa cum spuneam, uite, poate să fie chiar și un succes în dragoste care apare pe neașteptate. Te duci la cumpărături și acolo e cineva care îți atrage atenția. Sau la muncă poate să fie cineva. Bun. Oracolul vorbește despre faptul că urmează multă pace și multă liniște pentru tine din punct de vedere financiar sau profesional și mi se arată aici noi oportunități care apar pentru tine. Noi proiecte, un nou loc de muncă. Surpriza, wow, surpriza ține de o ceartă, de o discuție ciudată. Surpriza ține de o persoană care este supărată. Și avem aici inelul, deci cineva aici să știi că îți propune o relație serioasă, îți propune o ieșire. Pentru alții văd aici o propunere legată de un contract. Și are legătură cu o situație în privința căreia tu ești supărat sau supărată. Este vorba despre un bărbat care este stabil din punct de vedere financiar sau poate chiar un bărbat care are probleme financiare. Cineva care lucrează de acasă sau cineva care vrea să-și construiască o casă. Și să vedem despre ce este vorba. Uite, despre o schimbare care apare sau o propunere care ți se face pentru a merge la un drum. Cineva, uite, îți face o surpriză în legătură cu banii, în legătură cu o veste pe care vrea să ți-o ofere. E o veste extrem de bună, să știi. Este o veste extrem de bună și are legătură cu o schimbare foarte mare care apare în viața ta. Deci cineva te urmărește sau cineva vrea să-ți facă această surpriză și nu știe cum anume să acționeze. Asta e surpriza. Cineva vine către tine și îți spune ceva, te invită, uite, într-un loc public sau vrea să discutați serios în legătură cu
relația aceasta încotro merge. Pentru alții pot fi niște surprize legate de o instituție publică, așa cum am mai spus. Hai să vedem. Uite, surpriza ține de o călătorie, de o nouă direcție și de o persoană care este cu ochii pe tine. Însă tu vei fi protejat în legătură cu acest drum, în legătură cu această situație. Și pentru unii văd o alegere pe care un bărbat mai în vârstă o va face sau o alegere pe care tu o vei face în legătură cu această persoană. Pentru că văd aici că un ciclu se închide. Asta e surpriza. Văd o provocare legată de o persoană importantă din casă sau chiar o provocare privind o căsătorie sau o avansare, dar care, repet, se rezolvă. Să vedem îngerii ce zic. Îngerii spun să îți exprimi dragostea, să spui ce gândești, să spui ce simți, să spui dacă îți place ceea ce ți se oferă sau dacă nu îți place. Și îngerii îți mai spun să te eliberezi pentru că a venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Și să renunți la o fostă relație sau să renunți la un mod de a te raporta la această relație. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu mare drag, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru faptul că v-ați abonat acestui canal, contează foarte mult pentru mine și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.